Centru pentru Caue, a intuit excelent Tatu, o pasă genială pentru Iancu. Iancu, vine Chipciu în flancul stâng. Chipciu, gol! Gol Steaua, minutul 45. Jucătorul care în tur deschidea scorul, iată, reușește să facă același lucru și în retur. Alex Chipciu, un șut în colțul scurt cu stângul, o execuție care mie mi-a adus aminte de golul lui Hagi, marcat cu Argentina, golul de 3-2. Acel șut cu dreptul al lui Hagi, adevărat, în colțul scurt, dar mișcarea mie mi s-a părut că a fost asemănătoare. Fază superbă a steliștilor, totul a plecat de la pasa cu călcâiul al lui Tatu, o pasă extraordinară a brazilianului și continuarea lui Iancu a fost una foarte bună. S-a întors imediat cu fața spre poarta adversă și a căutat coechipierul liber. Chipciu trage necruzător. Șeptarul Stelei deschide scorul în derbiul cu FC Vaslui. A fost cu siguranță cea mai frumoasă fază a acestei prime reprize. Inteligent Tatu, mai devreme Caue a trimis de la centrul terenului o pasă către propriul portar. Acum Tatu a blocat acel traseu al mingii lui Caue.